Terapia cu presiune negativă este folosită și recomandată în cazurile grave de infecții la nivelul piciorului diabetic. Ea reduce semnificativ edemul inflamator de la nivelul piciorului, menține infecția în limite controlabile, ne ajută pe noi să facem o debridare a țesuturilor necrozate în limite bune și favorizează apariția de vase noi, ne favorizează microcirculația la nivelul piciorului, lucru care va duce la o vindecare rapidă a rănii.